No, bun de salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Call of Duty 2. Acum vreo două episoade ziceam cum ar fi capul ăla de la american să-l cheme John. E, pe ăsta de aici îl cheamă John Davis, am văzut acum când am... înainte să încep filmarea, când am dat permisiune. Mamă, ce e aici? E fain cum se încarcă gardurile așa câte aproape. Hai de capul meu, ce e acolo? Bă, dacă m-aș putea băga și eu într-un tank, ar fi foarte, foarte fain. Și iar mi-au dat arma asta tot... Ia mă, și așa ce am. Ăsta... A, ăsta e sniper! Bă, arată fain sniperul ăsta. Măcar mi-a dat sniper. Asta, mergi doar cu un glon și trebuie să încarce sau cum? Nu înțeleg, nu-mi dau seama. Dau rău și nimic. Cine știe? Dă MP40. Hai mă, unde e un MP40? Sau să mai țin asta? Hai că o mai țin un pic. Imagine, ne-am băgat aici într-o mină, ne transformăm în Minecraft. Futu-s morții, măti, că trebuie să te pui în calea mea. Da, s-a dus pe pulă. De episodul o luăm de la capăt, se pare. Mă scuzați că am avut această scăpare nervoasă, dar așa se mai întâmplă. Ia mă, glos în cap, te dracu. Da, bine că dați cu greneți. Mă, ce mustață hitleriană are ăla. Auzi nici pe mine mustață hitleriană, sunt un geniu să mor eu. Ăsta-i noștri, presupun. Ăsta-i noștri, ori se retrag. Cred că ăsta-i noștri. Chit că nu mi-a părea dacă au nume sau nu, mă rog. Hai să mergem pe aici, din nou se zgude tavanul, zici că Minecraft aici. Ce pușcă e asta, ce pușca mea, hai cu frămâne la asta. Oho, măcar dă repede gloanțele. Într-adevăr, se duce repede încărcătorul, dar măcar dă damage bun. Omori mai repede inamicul. A, deci mama aia nu erau cu mine care trebuie să fac acolo. Dar e fain că ăștia înțeleg de ce totuși în pantalon scurt. Înțeleg că e cald în Africa, nici chiar așa. Ne dăm cu sniperul. Mă, ce e acolo? Nu, nu, nu pot să înțeleg nimic de aici. Mă, ce bubuie aici, cred că o să bubuie ăștia în curile. Sau nu? Bă, mă bag în tank? Se pare că nu. Trebuie să urmez tankul. Trațe-ai drept. Să mă bag după tank. Bine că ne acoperă ăsta. Ok, unde căca ne duce ăsta? Mă, ce-o bubuit aici. A, a fost doar să ne acopere. Fain așa. Mor de te drecu. Mor și tu. Dar parcă am omor vreo 3 de ăștia cu mustață hitleriană. Am dat ce termen poți să inventezi. Acum poți să încarci. Și mai devreme dădeam rău și nu. Ok, avea 10 gloanțe și acum are 8 în încărcător. Frumos. Ciudată armă. Bag-te bă aici. Ce urlă nemții ăștia firare drept. Da, mure astăzi. Poate nu mai mure. Ia smoke. Futus. Aoleu, aoleu, da, am un talent să mor la jocul ăsta, să dea drag. Ce bubuie astea. Aoleu, cum n-a grenada aia. Ce-a sărit ăsta? Cred că l-am luat. Hai că l-am luat.
Dar vine altul. Au bubuit tare. Mă, ce e aici? Mordă-te, drecu. Muriți, firați ai nebii. A, vii tu la mine ai să-mi dai cu patul de la armă în bot, mânca mei. Hai că rămâi și fără gloanțe la arma asta. Erau bunicele și armele pe vremea războiului, dar tocmai bune să se dea acum, evident. Ce-mi place mie, ce-mi plăceau mie așa mult erau sniperile. Firați ai, dracu, cu... Nici n-am avut timp să... Da, realize și acolo. Ce mișto se bagă la întreia acolo. Aaa, și le dă cu patul de la armă. Ata, dracu, ce sare, păi, bă, John Cena, stai cu minte. Asta nu pot să folosesc. Ăștia se omoară în draci. Hai pe aici. Mordă-te, drecu, mor și tu. Futu-ți și apa mătii de armă, că se termină gloanțele. O, ce tank trece deasupra... Asta e de la nostru, dai de la nostru. Mă mir că nu se rupe podul ăla sub greutatea tankului. E război total aici. Nu glumă. Cum a sărit ăsta acolo? Şi, nu, n-ați văzut nimic. Boom! O mișcare foarte inteligentă. Mă, dar cum l-am prins acolo? Oare trebuie să folosesc chestia aia? Nu, trebuie să merg pe aici. Mă, ce mi-a plăcut cum le-am dat grenade acolo, poc, muri și fiața de roca, așa trebuia să le fac și lor de aneuri. Căci, da, nu există armură în jocul ăsta, se pare. Se zguduie pământul un draci. Zici că e cu tremur din 7-7. Dar parcă am mai trecut pe aici. Ăla cu mine. A, să mă ofusesc de tank pe post de... acoperire. Da, cât dracu se mai zguduie pământul. Aoleu, trebuie să fug. Fugi în Hristosul mătii. S-a adus pe fulă tankul. Ne băgăm în spatele ăstuia. Da, toate tankurile se duc dracu, se pare. S-a stricat și ăsta? Încă nu. E, a, e praf, cream că e fum. N-a fost bine că am dat grenada aia, așa-i? Hai, mă încarcă! Bă, ce-a sărit aia acolo? Hai că e fain cât de cât. Măcar nu mai sunt minus 40 de grade cum era la misiunile alea cu rușii. Dar realistic mai e fumul. Dar că nu știu, nu state unde trebuie să merg. În partea aia, bogăței. Hai pe aici. Dă-te, bă. Pe aici, da, pe aici. Sau? Nu pe aici. Futu-ți ceapa, mătii. Hai pe aici. Aici, nici aici. De căcan mă pune ăștia... A, tot pe acolo. Da, până la acolo trebuia să merg, băgații. Aici, nu? Iar trebuie să-mi facă ăștia cop... Really, nigga, trebuia să sar. Aoleu. Oh, idiot, mai sunt uneori. Dar cum dracu dau ăștia prin smoke? Ce dracu au ăștia cod de la CSGO? AIM sau ce dracu mai exista? Mordă-te, drec. Mori, ne-am sprost. Hai pe aici. Bă, dacă cred că n-am sprint în jocul ăsta. Dar de asta cu coace. Și aici se balansează arma în draci. Dar toate armele se balansează în draci, firarale dreptul.
Stai fain că m-au făcut ăștia aici tot câmpul ăsta să fie minat, că de ce nu? Aia că până la urmă nu mi-a mai schimbat arma deloc la misiunea asta. Și nici nu cred că le mai schimb, că sunt bune și astea. Ce l-am luat pe ăla în cap? Sau nu? Mori odată. Mori astăzi. Lasă-mă grenezi atunci. Bă, firați-ai dracu, nu mai muriți. Acum partea asta trebuie să merg. Bă, da, mai am gloanțe? Nu prea. Hai pe aici atunci. Aici? Da, hai. Deschide ușa. O să bubuie. Vreau să deschide ușa creștine. Bum! Hai aici. Să fim siguri că nu-i ceva pe acolo. Bum! Hai pe ei. Dacă fume... Aoleu, ce-i acolo? Mai dăm o grenadă. Da, am rămas fără glonțe. Bum! Am rămas fără glanțe iarăși. Eu am zis că se duce repede încărcătorul la arma asta. Ce urlă, ce, cum a urlat ăla din euri. Ia mă, dar ceva pe aici, loot bun, nu e vreo armă ascunsă, un secretaria deloc, nu? Nimă reviste Playboy cu soldația. Pe aici am venit sau pe aici e blocat? Hai pe aici atunci. Bun, l-a luat pe ăla pe la distanță. Du-te, bă, că-s bun. Grenadă, dă-te în spate, în Hristosul mătii. Trebuie să ne poținim noi de ăsta pe post de scut? Se pare că da. Dar firea, fi țara al dracu să-ți fie de balans. Ne-am făcut cu muniție de asta măcar. Am dat ăsta cu patul de la armă în gură. Hai că am intrat peste ei, s-au dus dracu. Bă, dar pustiu locul ăsta totuși. Fără așa multe așezări și... Ce dracu să fie asta o fântână? Hai în casa asta. Îmi dai tu cu patul de la armă pe ăsta bot, mânca mei. Nea. Cred că aici e curăț. A, mai sunt aici câțiva. Ok, distrusă și mașina aia. Hai să urc aici. Poate o fi un ultim sniper ascuns. Nimă ăsta în care zace mort. Și aici e ultimul, cred. Ăștia au fost? Sau mai vin? Mai trag? Unde se mai trage? M-am suit aici pe marginea clădirii. Am cu dinamice în partea aia. Nu e bine. Oi de capul meu. A, uite la aici pe ăsta. A, cum am curățat. A, iar trebuie să mă întorc aici. Dar e fain ca din auri nu sclipoceau alea. Trebuie să ies afară, de ce nu? Bine că nu puteam să... Bine, nu puteam să ies înăuntru. And now... Gata? Gata și misiunea? Da. Și aici încheie și acest
episod. Eu sper că v-a plăcut. El trei episod l-a înfilmat. E miercuri astăzi și mijloc săptămânii, nu mai avem videoclipuri filmate, filmez acum mai multe, mă rog. Eu sper că v-a plăcut vechea poveste dansc, duc cap în gură butoanelor de mai jos și până data viitoare, ciao les!